Hallelujah. Aleluia! It's so good to be in the presence of God. Este așa de bine să te afli în prezența lui This is Dumnezeu. the best place you can be. Prezența lui Dumnezeu este cel mai bun loc în care te poți afla. Just receive Primește doar what you have heard now. ceea ce ați auzit. Allow to God Permite-i lui Dumnezeu to work in your life. să lucreze în viața ta. Allow Him to make a miracles in your life. Permite-i lui să facă chiar acum minuni în Allow viața Him ta. to touch your heart Permite-i lui să-ți for you atingă to be inima able to touch other hearts. și roagă-L ca alte suflete să-i permită Domnului să le atingă inimile. God gave us His love, El ne-a dat dragostea His Lui. unconditional love. Dragostea Lui necondiționată. You're able because of Him. Tu ai o vrednicie datorită Lui. Everybody of us knows about the agape love. Fiecare dintre noi You cunoaște have termenul heard de so agape, many de dragoste years agape. about this love. Și tu ai primit urechi cu privire la It's această time to dragoste. start practice in your life. Este timpul să o practici The în time viața is ta. now. Și timpul este acum. Just start to do it. Începe să faci acest lucru. Just allow to this love to flow, to make a miracle. Permite-i acestui tip de iubire agape să curgă din tine și să facă minuni. There is something very important about agape love. Este ceva foarte important cu privire la dragostea de tip It's agape. in the word 1 Corinthians 13. Aceasta este localizată în It's used cuvânt this în 1 word Corinteni charity love. 13 și este numită acea dragoste care face bine It's mean unconditional. și se numește necondiționată. The character of agape love Caracterul iubirii is agape activated este activat through those who love, through the character of those who love, este activată de cei care urmează caracterul not iubirii through lui the character of the one who is loved. și care cunosc și umblă în caracterul celui care revarsă iubirea. That's mean that doesn't matter what happen in your life, Indiferent de ce se întâmplă în viața ta, doesn't matter how the people around you treat you, indiferent de Wrong modul în or- care te wrong or tratează, right. cei din jurul tău poate te tratează it's up prost, to you. este la dispoziția It's ta. because of your character God gave you. Datorită caracterului pe care Dumnezeu That's ți-l the a dat. love He loves us. Așa este dragostea pe care He El saw ne something oferă. very special in you. El a semănat ceva He cu totul saw you deosebit. very precious, very valuable. El te-a văzut pe tine specială și de mare So valoare. precious Atât de specială that He gave His Son încât to die for you. și-a trimis Fiul să moară for pentru you to tine. be able Pentru ca tu să fii to capabilă live now să a crezi life, victorious life, și să duci o viață to be victorioasă, conqueror. să fii victorios. Dear sister, Scumpa this mea is soră, not just here in this book, această dragoste nu este doar în această carte, Biblia, but you can live it now. dar poți să o manifesti, să o trăiești It's acum. up to your decision. Și este la latitudinea deciziei Just tale. take it now. Prinde această dragoste. The life is so short. Viața este scurtă, We don't have time to lose it. nu avem timp să o lose it to risipim. hear what the other people think about us, Să o risipim auzind și what they ascultând ce say spun oamenii about despre us, noi. Ce spun despre how we noi, have to live, cam cum ar or trebui how să we trăim are not supposed to live. sau cum nu ar trebui să trăim. There is a power over you Este o putere peste to live tine victorious ca să life. duci o viață Just victorioasă. take it. De aceea Just apucă grab această it. viață. Pune mâna pe It's ea. up to you. Este la latitudinea ta. God bless you. Thank you for the Dumnezeu privilege to să be vă here binecuvânteze. together with you. Mulțumesc pentru in privilegiul de a presence. fi în prezența Lui împreună cu voi. Thank you, Pastor.